Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire. Este foarte important momentul în care ai intrat pe această citire sau momentul în care ea ți-a fost trimisă de către cineva, pentru că atunci cu siguranță Universul are un mesaj important pentru sufletul tău. Să vedem așadar ce mesaje are tarotul din punct de vedere personal, profesional, dar și care este surpriza pentru tine în următoarea perioadă. A ieșit deja prima carte pe care o voi lua în considerare. Se pare că în acest moment treci printr-o perioadă de maturizare din punct de vedere emoțional. Pentru unii văd o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Este o perioadă în care te simți bine, ești liniștit, poate este o perioadă în care credința este foarte importantă pentru tine. Mai văd o legătură cu zodia Taur, zodia Vărsător. E ca și cum sufletul tău îți spune că ceva se împlinește. Sufletul tău îți spune că ceva ajunge într-un punct înalt. Văd faptul că în acest moment tu reprezinți ca un profesor, da? Ești ca un profesor pentru ceilalți, ca un părinte. Îi ghidezi, îi ajuți pe ceilalți, le oferi sfaturi bune. În momentul de față, din punct de vedere personal, turnul, ok, aici a fost o ceartă, un conflict, o despărțire recentă, ceva s-a întâmplat, s-au spus niște lucruri dure, ceva s-a încheiat, ceva se pare că a mers într-o direcție diferită. Și să vedem ce urmează să se întâmple. 4 de spade. Și se pare că urmează o perioadă de pauză, de liniște. Dacă aștepți un mesaj sau un răspuns de la cineva, nu văd să vină foarte curând. Asta dacă ești singur sau singură sau chiar și într-o relație. Pentru că văd aici un moment de liniște. Pe de altă parte, e ca și cum vrei să fugi de această situație agitată, de acest conflict, de acest adevăr, da? Și vrei să te liniștești. Poate ai aflat un adevăr sau poate urmează să-l afli. Este ceva legat de o relație, un contract, ceva important legat de o persoană foarte dragă ție. Hai să vedem așadar despre ce este vorba cu turnul aici. Uite, o veste care a apărut în legătură cu o călătorie îndepărtată sau o veste legată de zona străinătății. Poate are legătură cu o ceartă sau cu o despărțire care a avut loc privind distanța, privind o călătorie. Pentru că văd aici totuși o dragoste sinceră pe care cineva ți-o oferă. În curând, da, pentru tine, în plan personal, văd un noroc pe care îl ai privind un verdict pe care cineva ți-l dă sau privind o decizie pe care o iei. Poate și cine știe, ești cu o prietenă, mergi undeva, într-un loc plăcut, stai de vorbă. Ți se dă o veste care te pune foarte mult pe gânduri, din punct de vedere personal. Poate te întâlnești cu cineva și stabiliți ceva împreună. Apoi, din punct de vedere profesional sau financiar, avem regele de monede. Unii puteți avea o legătură aici cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Este vorba despre o persoană pe care te poți baza, este vorba despre o persoană stabilă din punct de vedere financiar. Poate chiar recent ai fost la o instituție sau urmează să mergi. Ce urmează? Asul de bâte. Deci aici văd clar o bucurie pentru tine, o speranță foarte mare care devine realitate. Este vorba despre un nou început, un nou proiect, o veste frumoasă care apare. Poate e ceva legat de bani pentru unii dintre voi. O nouă colaborare, o nouă persoană. Dragostea poate să apară pe undeva pe la muncă. Aici dacă aștepți un răspuns, acesta este pozitiv, e clar. Da? E clar. Un bărbat, văd aici, care ți-a dat o veste care nu prea ți-a plăcut în legătură cu o sumă de bani, în legătură cu un contract. Poate este o decizie a șefului, poate este o decizie care are legătură cu o instituție, văd aici. Cu niște acte, da? Uite, a fost un conflict. Hai să vedem asul de bâte, ce ți aduce ție.
Wow, asul de bâte vine cu un sfârșit foarte interesant. Deci o bucurie mare pentru tine privind ceva care se finalizează. E un sfârșit și un nou început și are legătură cu un proiect important, are legătură cu o instituție financiară. Poate niște bani pe care îi aștepți. Ia să vedem noi. Uite, o surpriză. Deci, pe neașteptate aici să știi că ceva se închide foarte rapid. Foarte, foarte rapid. Văd un prieten sincer care te ajută, cineva care îți dă o veste, care te bucură extraordinar de mult, extraordinar de mult. Ok, să vedem surpriza pentru tine. 8 de cupe. Surpriza este că vei abandona ceva. Surpriza este că poate o persoană abandonează ceva anume. Este o persoană care vrea să dea uitării tot ceea ce a fost rău și vrea să meargă să-și găsească împlinirea, să-și găsească liniștea. Următoarea carte avem Justiția, deci cineva renunță aici la o hotărâre. Justiția poate să vină și cu o legătură cu zodia Balanță. Surpriza ține de faptul că cineva vrea să lase tot ce a fost rău în urmă și să meargă să-și caute dreptatea. Poate surpriza este că unii e posibil să auziți de o despărțire. Și cred eu că are legătură cu viața privată, pentru că aici îți spuneam eu că apar niște vești, se întâmplă ceva care te lasă foarte surprins. Cumva te liniștește vestea respectivă sau te surprinde foarte mult și rămâi așa blocat și stai și analizezi situația din mai multe puncte de vedere. Hai să vedem 8 de cupe, despre ce vrea să vorbească 8-ul ăsta de cupe. 8 de cupe vorbește despre cineva care poate vrea să te ierte sau poate tu te gândești să ierți pe cineva, pentru că văd o persoană care vrea să te revadă, cineva care vrea să reia legătura cu tine. Mai văd și o veste care apare de la o persoană mai tânără și care nu prea îți place. Justiția, deci e o veste aici pe care cineva ți-o dă privind zona de justiție sau privind niște acte, privind o hotărâre pe care cineva a luat-o. Vei rămâne surprins de faptul că e ca și cum se duce toată dușmânia aceasta, se duce toată întristarea. Surpriza poate avea legătură și cu o casă străină, da? Cineva care vrea să comunice cu tine, să-ți spună ceva anume. Surpriza este că vei reuși ceea ce gândești, doar că simt eu aici că lucrurile iau o întorsătură total neașteptată pentru tine. Total, total neașteptată. Hai să vedem și ce spune oracolul. Ce e cu surpriza asta? Surpriza ține de iubire, ține de emoții, de blândețe. Deci tu vei rămâne surprins sau surprinsă de blândețea de care cineva dă dovadă, de iubirea de care cineva dă dovadă. Vei rămâne foarte surprins de această propunere de nou început. Deci cineva îți va propune un nou început. Cineva va spune, hai să dăm uitării tot ce a fost și să mergem mai departe. Mai vreau o carte. Încă o carte. Realizare, acceptare și zâmbet. Deci, așa cum spuneam, simt eu că se va trece, dar surpriza este că cineva va trece peste această izbucnire, peste această ceartă, peste această situație. Uite, dacă ești o persoană singură, aici văd clar șanse să apară cineva. Pentru că după această situație eu văd că ceva devine mult mai sigur, mult mai stabil. Hai să vedem și un mesaj din partea oracolului lunii pentru tine. Interesant. Deci cărțile au ieșit tot în plan personal. Aici tu vei rămâne foarte surprins. Se spune că nimic nu este făcut din piatră, da? Și este timpul să acționezi. Fie tu vei acționa, fie cineva din jurul tău va acționa într-un mod diferit.
Ți se spune să te uiți la imaginea de ansamblu a lucrurilor. Îngerii romantici, ce zic pentru tine? Ia uite, îngerii romantici zic că cineva, uite, renunță la o fostă relație. Este vorba despre o situație în care s-a stat, s-a așteptat. Sunt două mesaje puțin în contradictoriu. Unul spune să aștepți, că timpul divin e la muncă în favoarea ta, doar că ți se spune aici să renunți la fosta relație sau poate să lași trecutul în urmă. Sau cineva din jurul tău renunță. Pentru că văd un efort pe care fie tu îl vei face, fie cineva îl va face. Doar că îngerii zic așa, să renunți la control, adică să încerci să nu mai controlezi ceva anume, să lași lucrurile să se întâmple de la sine, pentru că asta e foarte, foarte important, văd eu aici. Poate pur și simplu a fost o etapă, da? Și este momentul să rămâi optimist, să gândești pozitiv și să te iubești pe tine în primul rând, da? Cărțile zic că asta te face mai atractiv. Și să-ți lași prietenii să te ajute, să te eliberezi, pentru că aici tu ești prins ca într-o închisoare, într-o situație. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că ai stat alături de mine până la final. Dacă dorești o citire pentru sufletul tău, te invit cu drag pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Te invit să-mi dai un like, să lași un comentariu dacă simți nevoia, m-ar ajuta foarte mult. Sunt funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit să distribui videoclipul, la fel m-ar ajuta foarte mult. Îți mulțumesc dacă deja ai făcut-o și să ne revedem cu bine și data viitoare.